Te vei întoarce mâine mai devreme? Vocea soției a distrus idila în care se afla Nicolae. Revenind de la muncă, a luat cina pe fugă și s-a așezat la calculator, atribuind această grabă unui ordin urgent de lucru. În realitate, îl aștepta un nou nivel de joc în tancuri. Nicolae, cu aproximativ 6 luni în urmă, considerând toți gamerii niște leneși și proști, s-a apucat serios de jocuri, iar nimic nu putea să-l abată de la acest hobby. Chiar și soția, deși se străduia atât de mult. De ce? S-a interesat Nicolae, închizând jocul și deschizând primul contract care i-a ieșit în cale, doar ca soția să nu vadă ce face. Tatiana i-a dăruit 2 bilete la teatru. Ei, împreună cu soțul, voiau să meargă, dar fiica cea mică s-a îmbolnăvit. Acum vor rămâne acasă. Ea mi-a propus biletele, ca să nu se piardă. Nicolae s-a încruntat. Din nou aceste ocoliri. Nu avea niciun dubiu că toată această poveste cu prietena a fost inventată de Marina. Cu siguranță a cumpărat biletele singură și acum se zbate să-l atragă cu ea. Mâine nu pot, a murmurat el. Trebuie să lucrez. Și chiar nu mințea. Nicolae doar nu a precizat că treburile sale de seară, în zilele de vineri, sunt de obicei îmbrăcate într-un halat dantelat și miros plăcut a parfumuri. Din nou erau copăleșiți de muncă. Chiar și din vocea ei se putea auzi că Marina era supărată. Ei bine, da, îți amintești, ți-am povestit despre Boroda. El tot timpul ne pune planuri nerealiste și amenință că ne va lua bonusul în caz de neîndeplinire. Dacă șeful firmei lor cu numele Boroda ar fi știut cât de des Nicolae se ascunde în spatele numelui său, angajatul fantazist ar fi fost cu siguranță dat afară de la fabrică. Dar așa, Nicolae putea să folosească fără probleme numele vechiului său șef, atribuindu-i toate păcatele murdare. De la Boroda nu se va pierde nimic, se gândea el. Trebuie să arăt solidaritate masculină chiar și față de subalternii. Și nu se poate amâna treburile pentru o altă zi? A întrebat Marina în șoaptă. Se părea că era gata să plângă. Nicolae a clătinat din cap, doar ce se înțelesese cu Boroda, dar nimănui nu i-a reușit asta. Îți amintești cum am cerut de la el concediu de vară și ce a ieșit din asta? De fapt, Nicolae nici nu se gândea să ceară ceva. Dimpotrivă, se ferea cu toate puterile de vacanța din iulie. Și ce fel de vacanță ar fi fost asta? Cu siguranță Marina l-ar fi dus la vechea ei cabană, iar în loc de odihnă, Nicolae ar fi avut de-a face cu o radiculită sau altceva neplăcut. Cel puțin, un corp mâncat de țânțari și o noapte nedormită pe o canapea veche, care cu siguranță a avut și vremuri mai bune la bunicul și bunica Mariei. Nicolae s-a uitat la soția sa și a suspinat. Oare despre o astfel de viață de familie visa el în tinerețe? O soție gospodină într-un halat simplu, cu mănuși și cu o cârpă de spălat pe jos în mână. Pentru a semăna cu mătușa din benzii desenate, îi lipseau doar bigudiurile pe cap. Marina nu arăta de 40 de ani, ci de toate 50, pe când Ana lui era cu totul altceva. Și totuși, la vederea acestui priviri umile, lui Nicolae i-a fost jenă, pentru că a murmurat grosolan. Ia pe cineva dintre prietene, mergeți împreună, dacă tot îți dorești atât de mult să mergi la teatru. Dar nu are pe cine lua, din prietenele mele a rămas doar Tatiana. Marina a luat din nou mopa, a continuat să spele podeaua, iar Nicolae sărea de nerăbdare, mișcând mouse-ul fără țintă pe paginile contractului. Apoi a primit un mesaj de la Ana pe telefon. Ne întâlnim mâine? Nicolae a zâmbit și a răspuns. Desigur. Ca și soțul ei, Marina nu putea nici măcar să-și imagineze în tinerețe că totul se va desfășura așa. Era absolventă de școală, deținătoarea unei medalii de argint și avea planuri mari pentru viitor, iar asta conta deja mult. Era ceva de dorit, a observat Pavel, uitându-se la atestatul ei. Cu un 4 la fizică la MGU nu te vor accepta. Ei bine, nu prea mi-am dorit, a zâmbit Marina. Unde te-ai născut, acolo ești de folos. Ai auzit această expresie? De ce îi trebuie fizica? S-a băgat în discuție Tatiana. Marina vrea să devină artist. De ce o abateți de la calea cea bună? Artist? S-a mirat Pavel, totuși nu și-a abandonat visul. Marina a clătinat din cap. Niciodată. Dacă ar înceta să deseneze, o parte din ea ar muri și ea nu putea renunța la pasiunea ei, nici măcar nu voia să se gândească la asta. Dar tu, realizatorule, a zâmbit Tatiana, ce vei deveni în final? Nu ai renunțat la fanteziile tale stupide despre învățământul superior tehnic. De ce îți trebuie aceste cifre? Dar eu nu am talent, ca Marina, și trebuie să aduc un oarecare folos. Și îmi e foame, a chicotit Tatiana. Și îmi e foame. Pavel a fost de acord cu ea, dar nu toată lumea trebuie să deseneze. Vrei să spui că picturile mele nu sunt necesare nimănui?
Marina s-a supărat puțin auzind asta. Se aștepta ca Pavel, ca mulți cunoscuți, să înceapă să se contrazică, să demonstreze că arta nu este ceva important. Dar, spre surprinderea ei, el a răspuns: de ce nu? Cred că lumea are nevoie de artă, mai ales de a ta, altfel va deveni plictisitor. Mai ales de a mea? S-a rușinat Marina, întrebând din nou. Ei bine, cel puțin pentru noi, Stanca, da. Ne desenezi? Pavel i-a întins creioanele pe care Marina le-a așezat pe iarbă. Ce? Chiar aici? S-a speriat ea. Și acum? Cine știe când ne vom mai vedea? Marina s-a uitat în jur. Stăteau pe gazon în parc. Oamenii se învârteau peste tot. Și deși nimeni nu părea să observe compania de adolescenții, Marina avea impresia că dacă începe să deseneze, toți se vor aduna să râdă sau să ceară un portret similar. Marina nici nu știa care variantă era mai rău. În ambele cazuri, putea muri de rușine chiar pe loc. Și ce s-ar putea întâmpla? Întrebă ea, întârziind timpul, chiar dacă vom merge la universități diferite, tot ne vom putea vedea în weekend, nimic nu se va schimba. Bolșacova, nu fi plictisitoare, se strâmbă Pavel. Cine știe ce se poate întâmpla mâine? Poate mă va lovi o mașină. Nu amâna pe mâine ceea ce poți face astăzi. Desenează. Spune asta, a spus Tatiana grăbită, încă pe carcasă. Dar eu nu sunt superstițios, s-a îndepărtat Pavel. În plus, voi înțelegeți cu siguranță că am dreptate. Oricui dintre noi se poate întâmpla orice. Și atunci acest portret nu ne va consola prea mult, a suspinat Tatiana. Bine, Marina, cred că Pavel are dreptate în unele privințe. Desenează, iar apoi să fie ce fi. Marina a luat creionul, iar Pavel a întrebat îngrijorat: cum te vei desena pe tine însăți? M-am gândit că pe portret vom fi 3, ca în viață. Marina doar a ridicat din umeri. Îmi voi desena autoportretul acasă, în fața oglinzii. Cred că nu va fi greu. Pavel și Tatiana s-au așezat mai aproape unul de celălalt și au încercat să-și facă fețele serioase, deși se vedea că amândoi erau pe cale să râdă. Opriți-vă, a cerut Marina, și ea cu greu își stăpânea râsul. Altfel pe portret veți ieși nu voi, ci 2 omuleți strâmbi. Pavel e strâmb în viață, a spus Tatiana, pentru care a primit o lovitură bună în coastă de la prieten. Iar Marina doar a clătinat din cap. Cei 2 erau de necorectat. În cele din urmă, totul s-a așezat, iar prietenii au reușit să rămână nemișcați. Marina desena repede, mutându-și privirea de la ei la hârtie și înapoi. Vârfurile neascultătoare ale părului lui Pavel, el nu a fost niciodată prieten cu pieptenele, ochii strălucitori ai Tatianei erau atât de tineri, atât de veseli. Aproape de ei, un câine a început să latre. Marina s-a uitat în acea direcție și a văzut un bătrân care se plimba cu un cățel mic. Era atât de cărunt, a plecat, slab. Cândva și noi vom deveni așa, s-a gândit Marina cu o frică neașteptată. Ne vom transforma în bătrâni și bătrâne, ne vom acoperi de riduri. Și în fișele noastre medicale vor apărea mai multe rânduri decât în enciclopedie. Această perspectivă a scos-o din ritm, creionul din mâinile fetei a tremurat, a tras o linie strâmbă. Pavel a întrebat îngrijorat: ce nu e bine? Ești cam palidă. Tatiana l-a susținut. Adevărat, Marina, poate te-a încălzit soarele? Nu vrei apă? Marina s-a forțat să zâmbească. Nu, sunt bine. Doar că m-am gândit, iar voi, vă rog, fiți mereu aproape de mine. Promiteți? Desigur, a asigurat-o Tatiana. Marina, ești atât de ciudată. Ce ți s-a întâmplat? Vom fi mereu împreună, ca 3 musceți. Adevărat, Pavel? Acesta nu a răspuns nimic. Fața lui Pavel i s-a părut Mariei tristă, iar această expresie a speriat-o mult mai mult decât perspectiva bătrâneții. Ea s-a împrietenit cu băieții cât se putea aminti. Pavel locuia în apartamentul vecin, Tatiana mergea cu ea în aceeași grupă la grădiniță, Marina nu-și imagina viața fără ei. Cei 2 erau ceva de la sine înțeles, ca numărul treptelor de pe scară și ciuperca sovietică veche care constituia tot bunul de pe terenul de joacă din curtea lor. Logodnicul tău crește, îi spunea bunica Mariei când îl vedea pe Pavel. De ce e al meu? Se revolta Marina. Poate e al Tatianei? La 5 ani, nu se gândea la logodnici și nu-i plăcea când se vorbea despre asta. Și ce fel de logodnic era Pavel? Era doar vecinul ei cu părul zbârlit, genunchii julitii, care nu știa să pronunțe litera R. Pe principiul poveștilor, el nu semăna deloc. Dacă tot era să se mărite, atunci doar cu un prinț, nu mai puțin. De ce?
A întrebat bunica când Marina i-a împărtășit gândurile ei. Îți trebuie o coroană, aur și o grămadă de rochii? Sau servitoare care să-ți spele vasele? Gândul la servitoare nu-i venise Mariei în minte, dar s-a gândit că ar fi foarte bine să aibă o persoană, sau mai bine două, care să facă toată treaba bunicii, căci era atât de bolnăvicioasă. Nu-mi trebuie aur, a spus Marina. Și servitoare, probabil, nu. Poate doar să spele podeaua. Dar, bunico, cum să nu vezi? Pavel nu se potrivește ca logodnic, el e obișnuit. Marina nu ar fi putut găsi un cuvânt mai potrivit, iar când l-a pronunțat, a realizat că este adevărat. Pavel era într-adevăr obișnuit. Un băiat ca toți ceilalți, cum s-ar spune. Tații lor lucrau la aceeași fabrică, cum ar putea să se căsătorească cu un astfel de băiat? Pavel, în cel mai bun caz, putea fi numit frate. De un astfel de lucru, Marina nu s-ar fi dat înapoi. Obișnuit, a zâmbit bunica. Ești prea mică să înțelegi. Cu cei obișnuiți, dimpotrivă, se formează cele mai puternice familii, nu cu păunii care se cred cine știe ce. Și apoi, ce fel de obișnuit e Pavel? Tu ai spus că e foarte deștept. Aici bunica avea dreptate. Pavel era cu adevărat cu un pas înaintea tuturor colegilor săi în tot ce ținea de studiu. A învățat să citească primul. Știa tabla înmulțirii când ei nici nu merseseră la școală, iar ce povești inventa. Ai citit asta undeva? A întrebat Marina după ce Pavel, ascunzându-se cu ea sub un buchet de liliac, i-a povestit o poveste despre pirați și o comoară fermecată. Nu, am inventat-o eu. Din nou. S-a mirat Marina. Ieri mi-ai spus o altă poveste și mi-ai spus că e a ta. Când ai reușit să inventezi una nouă? Noaptea. Eu mereu inventez când mă culc. Ziua nu am timp. Tata mă duce mereu prin tot felul de cercuri. Marina a dat din cap înțelegător. Știa foarte bine că tatălui Pavel, un bărbat posac și tăcut, dorea să-și crească prietenul în geniu. Ce este un geniu? Marina nu știa, dar îi era milă de Pavel. Pentru că atât de multe cercuri câte frecventa prietenul ei, ea nu ar fi putut să le facă. Dar nu-i spune tatălui meu despre aceste povești, a cerut Pavel. E un mare secret. De ce? Nu-i plac poveștile tale? Da, tatălui nu-i place deloc că eu le inventez. El spune că e o pierdere de timp, a suspinat Pavel. Vrea să devin un mare om de știință, ca toți acești unghi din enciclopedie. Iar eu nu vreau să renunț la inventat, s-a speriat Marina. Îmi plac poveștile tale, promite-mi că vei continua să le inventezi. Promit, a zâmbit Pavel, iar tu îmi vei desena ilustrații pentru ele. Bine, atunci Marina nu se gândea atât de critic la creația ei și credea sincer că desenele ei merită o expoziție, măcar în holul lor, unde să le vadă oaspeții. Pe lângă pasiunea pentru creație, ea și Pavel aveau ceva în comun. Amândoi au crescut fără mame. De fapt, Marina avea o bunică, dar acest fapt nu schimba esența. Mama ei a murit la naștere. Mama lui Pavel a fugit cu un alt bărbat, tatălui nu a vorbit niciodată cu vecinii despre acest subiect, iar Pavel, puțin mai crescut, i-a spus Mariei că probabil a fost un om bun. Marina s-a uitat la el cu uimire. Bun? Dar din cauza lui mama ta nu mai locuiește cu voi. Nu ți-e dor de ea? Îmi e dor, a suspinat Pavel, dar o pot înțelege și eu. Dacă ar fi după mine, aș fi fugit și eu, dar nu am unde. La acea vreme, ei erau deja suficient de mari și Marina putea înțelege că în viața lui Pavel se întâmplă ceva în neregulă. Numărul cercurilor pe care le frecventa creștea de-a lungul anilor, iar numărul tutorilor s-a înmulțit. Se întâlneau rar în afara școlii, uneori ieșeau la plimbare în weekend, dacă tatăl lui Pavel ieșea la muncă. Plimbările fără scop prin oraș le considera și el o pierdere de timp. Așa cum a înțeles Marina, tot ce nu ajuta la creșterea lui Pavel ca academician se încadra în această definiție. Mi-aș dori să fugim de acasă, a spus ea. Ce? Pavel s-a uitat la ea neînțelegător. De ce ai vrea să fugi? Bunica te iubește, tatăl se îngrijează de tine. Mi-aș dori să fug cu tine, pentru că mi-e milă de tine. Pavel s-a făcut puțin posomorât și a spus, nu vreau să fiu milă. Doar fi prietena mea, și asta va fi suficient. Bine? Marina a dat din cap cu bucurie. Ea nici nu își imagina că ar putea fi altfel. Pasiunea pentru desen era serioasă pentru ea. După ore, Marina mergea la școala de artă, iar în orice minut liber lua un creion în mână și făcea schițe, desenând tot ce îi trecea prin cap. Această mână desena aproape automat. Marina nu putea prezice dinainte ce desen va ieși. Uneori erau doar modele florale, pe care orice fată le desenează pe marginile caietului.
Alteori, peisaje mici, fantezii despre locuri unde Marina nu a avut ocazia să ajungă. Dar cel mai adesea, ea își desena colegii de clasă. Mariei îi plăcea să observe în fiecare față umană trăsături pe care nu le avea altcineva, să observe individualitatea fiecărei persoane. Iată, de exemplu, Tatiana era subțire și fragilă, ca un înger, cu bucle blonde și un caracter de oțel complet nepotrivit pentru această imagine, reflectat în privirea ei. Pavel, pe măsură ce a crescut, s-a lățit la umeri, a crescut aproape de tavan. Ar putea să semene cu un bodyguard dintr-un restaurant, dacă nu ar fi fost bunătatea și bâlândețea care străluceau în zâmbetul său. Tatiana, care a răsfoit odată desenele ei, a spus cu un ton de aprobat și ușoară invidie: "Oh, ai talent." Marina, ca de obicei, s-a rușinat de această afirmație. "Mulțumesc. Dar e puțin supărător," a continuat Tatiana. "De ce?" "Desenezi pe Pavel mai des decât pe mine. Dacă e să fim sinceri, mai des chiar decât pe oricare dintre colegii noștri la un loc." "Nu, toate acestea sunt invenții," a spus Marina. "Da." Tatiana a zâmbit cu subînțeles. "Atunci hai să răsfoim tot caietul tău și să numărăm ale cui portrete sunt cele mai multe." "Ce? Îți e frică?" Marina a tăcut și a luat caietul de la ea. Iar Tatiana a întrebat: "Îți place Pavel?" "Ei bine, nu mai mult decât tine, Marina." "Nu te fugi, știi ce vreau să spun." "Ei bine, probabil că îmi place," a suspinat Marina. "Îl cunosc de când eram mici. A fost mereu cel mai bun prieten al meu, la fel cum și tu ești cea mai bună prietenă. Nimic mai mult. Tot ce e altceva sunt doar fanteziile tale." "Dar eu cred că și tu îi placi lui Pavel," a asigurat-o Tatiana. "Pur și simplu, el, la fel ca și tine, se teme să recunoască asta." "Ei bine, nimic. Totuși sper că în curând totul se va schimba. La festivitatea de absolvire, Pavel va face cu siguranță primul pas." Cât poate dura? Încurajată de prietenă, Marina se pregătea pentru festivitatea de absolvire ca pentru cel mai mare eveniment din viața ei. Nu a fost niciodată o fană a machiajului strident și a rochilor extravagante, dar de data aceasta a fost de acord să se lase pe mâinile lui Natasha și ale trusei ei de cosmetice, care, datorită dimensiunilor sale, amintea de o valiză mică. "Acum te vom face atât de frumoasă, încât lui Pavel nu-i va rămâne decât două opțiuni: să-ți mărturisească dragostea sau pur și simplu să moară pe loc," a promis ea. "De ce ar trebui să moară?" a zâmbit Marina, încercând în zadar să-și ascundă emoția înainte de evenimentul care urma. "Ei bine, din cauza furiei pe sine, dacă își pierde șansa." "Ei bine, să începem." Tatiana era, de asemenea, un fel de artistă, doar că nu picta tablouri, ci fețe umane. Avea talentul de a scoate din trusa ei fără fund exact ceea ce era necesar pentru o anumită persoană și, fără a-i schimba individualitatea, să sublinieze toate calitățile și să ascundă defectele. Iată că acum Marina se uita în oglindă și nu se recunoștea. Era ea și, în același timp, o fată pe care nu o cunoștea. Ochii deveniseră mai strălucitori, buzele mai pline. "Ei bine, cum îți pare?" a întrebat Tatiana cu nerăbdare, așteptând laude pentru munca ei. Marina a ridicat din umeri. "Nu știu ce să-ți spun, Tatiana. Îmi place foarte mult. Dar acum sunt și mai îngrijorată în legătură cu festivitatea de absolvire. Mă simt rușinată să ies din cameră în acest fel. Ce să mai spun despre sala de festivități?" "Da," a suspinat Tatiana. "Ne-am ocupat de aspectul tău, dar de stima de sine mai avem de lucru." "Bine, vom găsi o soluție. Du-te acum să te arăți bunicii. Învăță să mergi așa printre oameni." Marina se temea să se arate în acest fel chiar și bunicii, deși știa că aceasta nu o va judeca. Așa a și fost. Bătrânica a început să exclame cu entuziasm, numind-o pe Marina frumoasă, iar mai târziu chiar a plâns, spunând că nepoata a crescut și a devenit foarte asemănătoare cu mama ei. "Ei bine, e timpul să ieșim," a observat Tatiana, uitându-se la ceas. "Ei bine, să ne urăm noroc și la drum." Ieșind din casă, Marina a regretat foarte mult că a ales pantofii cu toc. Din cauza emoției, genunchii îi tremurau. Îi era foarte dor să se întoarcă acasă, iar cineva să aducă diploma de absolvire, poate Tatiana, care nu avea de ce să se îngrijoreze de problemele de dragoste. Lângă școală, Marina a accelerat puțin, realizând că toate colegiile ei au venit una după alta la festivitate. Poate că Pavel nu va observa diferența dintre ea și celelalte. Nu putea să-și găsească prietenul în mulțime, când Tatiana a împins-o și a dat din cap spre o parte. "Ei bine, du-te, salută-l pe Pavel, căci se pare că a rămas perplex de aspectul tău. Nu se îndrăznește să se apropie de noi."
Marina s-a întors și a întâlnit privirea celui pe care l-a căutat atât de mult în mulțime. Pavel chiar părea șocat, deși cine știe. Poate că și el era îngrijorat înainte de ceremonia de absolvire. Salut! În cele din urmă, s-a apropiat de fete și a zâmbit. Arătați minunat astăzi. Noi arătăm întotdeauna minunat, l-a corectat Tatiana. Asta e adevărat, dar astăzi arătați într-un mod special. Ah, am înțeles. Pavel s-a lovit cu palma de frunte. Ai un petală în păr. A întins mâna și a scos de pe capul Mariei o petală albă de măr. Fata s-a făcut roșie. De la atingerea lui Pavel, chiar și ușor simțită, a fost cuprinsă de un fior. Marina s-a întors spre prietena ei în căutarea ajutoarelor, dar aceasta dispăruse deja. Se evaporase, fără să înceapă să se plângă că Pavel nu a început să-i cânte ode machiajului făcut de ea. Trădătoare! Hai să intrăm, a spus Pavel, întinzându-i Mariei mâna. Toți se adună deja în sala de festivități, iar tu trebuie să ocudi un loc mai aproape de scenă. Ești medaliată. La fel ca și tine, a spus Marina, dar Pavel nu părea fericit de afirmația ei. Realizările sale în studiu le considera ceva de la sine înțeles. Uneori, Marina bănuia că Pavel ar prefera să nu se înscrie la colegiu sau universitate, ci să se angajeze ca ucenic la fabrică și să renunțe la știință pentru totdeauna. În sala de festivități, s-au așezat unul lângă altul. Când s-a ridicat pe scenă, Marina a încercat să se uite doar la Pavel, pentru a nu se pierde în marea de rochii frumoase și fețe de colegi, machiate peste măsură și care din această cauză păreau străine. Pavel i-a zâmbit Mariei și a ridicat în secret degetul mare. Fetei i s-a făcut imediat mai ușor. Se părea că Pavel era singurul om din sală care nu se schimbase deloc cu ocazia sărbătorii și arăta la fel ca de obicei. Nici măcar nu a reușit să se piepteneze cum trebuie. Părul stătea tot așa, în toate direcțiile. După ce au primit diplomele, toți absolvenții au plecat în oraș la baza turistică. Tatiana, care se afla în autobuz lângă prietena ei, o împingea neîncetat pe Marina în lateral și îi șoptea sfaturi bune. Tu și Pavel să nu stați prea mult la masă, îi spunea ea. Veți avea timp să mâncați oricând. Luați câte un pahar de șampanie și plecați la plimbare. Poate acolo, prin tufișuri, el îți va mărturisi dragostea. Tatiana! Vorbește mai încet, a implorat Marina. I se părea că toată lumea din autobuz îi ascultă conversația. Totuși, Tatiana nu ar fi fost ea însă și dacă nu ar fi adăugat. Și ce e rău în asta? Poate te va săruta? Marina o asculta și se temea. Se temea că totul se va întâmpla exact așa cum spunea Tatiana sau că nu se va întâmpla nimic și, dimpotrivă, o va aștepta o dezamăgire cruntă. Pe scurt, Marina se temea de seara care urma și visa să se termine cât mai repede, în orice fel. Cum a decurs cina festivă, Marina nu și-a amintit. Nici măcar nu știa ce a mâncat în acea seară. Poate niște feluri de mâncare rafinate din restaurant sau poate o simplă mămăligă. Toată atenția ei era concentrată asupra lui Pavel, care stătea vis-a-vis. El părea și el vizibil nervos, dar Marina nu putea înțelege cauza neliniștii lui, iar acest lucru o îngrijora și mai mult. Când au început dansurile, Pavel a invitat-o, iar acest lucru părea faieresc. Marina s-a oprit, simțind mâna lui pe talia ei, apoi a început din nou să se îngrijoreze. La fel ca ea, în timpul cinei, Pavel părea că plutește undeva departe, era cu ea și în același timp undeva în altă parte. Indiferent de ce îi ocupa gândurile, era clar că nu era o sărbătoare. Poate că am putea să ne plimbăm puțin? A propus Pavel, când melodia s-a apropiat de final. Marina a fost de acord. În ciuda feronierelor deschise, în sală era cald și sufocant, iar fata dorea să fugă și să nu se mai întoarcă niciodată. Au ieșit afară și au mers încet pe alea care se împletea printre copaci. Treptat, muzica și vocile au rămas undeva departe și au început să semene cu șoaptele valurilor. Pavel s-a oprit și a privit-o serios pe Marina. Trebuie să vorbesc serios cu tine. Inima Marinei a început să bată mai repede. Asta era ceea ce o avertizase prietena ei. Totuși, apoi Marina a simțit din nou o fărâmă de neliniște. Indiferent despre ce voia să vorbească Pavel, era clar că nu era nimic vesel. Probabil că ar fi preferat ca această conversație să nu aibă loc deloc. Pavel a respirat adânc și a spus: știu că te pregătești să devii designer, să urmezi și mai multe cursuri de pictură și să te dezvolți ca artist. Marina a dat din cap. Era confuză de un astfel de început și nu știa ce să aștepte mai departe. În orașul nostru? A întrebat Pavel. Da, bunica are o sănătate slabă, nu pot să o las. Și, de asemenea, tatăl meu nu are bani să mă trimită să studiez în alt oraș, iar eu nu vreau să plec.
Nici eu nu vreau, a dat din cap Pavel, dar va trebui. Tatăl meu insistă să studiez la Moscova. Această veste a șocat-o pe Marina. Locuiau la mii de kilometri de capitală. O distanță neînsemnată pentru avion și chiar pentru tren, dar enormă pentru o studentă care trebuia să se bazeze doar pe bursă. Cum adică la Moscova? A șoptit ea. Ei bine, poate că tatăl meu are dreptate și acolo voi avea mai multe oportunități să mă afirm, a spus Pavel. Dar dacă ai ști cât de mult nu vreau să plec, atunci rămâi. Nu pot. De ce? Pavel nu a răspuns la această întrebare, dar Marina înțelegea deja totul. Tatăl său, sever și despotic, l-ar fi omorât pe loc dacă fiul său ar fi acționat după bunul său plac. Și atunci fata a întrebat altceva. Dar de ce nu vrei să pleci? Asta e motivul. Pavel s-a aplecat brusc și a sărutat-o. Și picioarele Marinei s-au făcut din nou gel. A reușit cu greu să-și păstreze echilibrul și să nu cadă. Primul sărut nu a fost dulce, așa cum se aștepta, ci amar sau, mai degrabă, sărat, pentru că Marina plângea. Îmi pare rău, a șoptit Pavel și a plecat. Marina nu l-a urmărit, fără să-i pese de rochie sau de căpușele de care o speriase bunica, s-a așezat pe un butuc vechi și a început să plângă. Acolo a găsit-o, după o jumătate de oră, și Tatiana. S-a așezat în genunchi, a îmbrățișat-o și a întrebat ce s-a întâmplat. Am văzut cum Pavel s-a întors în sală singur. A spus ceva profesoarei și apoi a dispărut. Probabil a plecat. Dar tu aici? Te-a respins, nu? Te-a jignit cumva? Te-a făcut să te simți prost? Nu te iubește? Marina a dat din cap. Nu, mai bine ar fi să nu mă iubească. După absolvire, Marina nu l-a mai văzut pe Pavel. A plecat în decurs de o săptămână, iar toată acea săptămână fata a stat acasă, evitând să comunice cu cineva. Tatiana, totuși, venea la ea. Prietena nu ar fi fost oprită de nicio ușă. A încercat să-l înjure pe Pavel cât a putut de tare. Dar Marina o oprea. Nu trebuie, Tatiana. Probabil că are dreptate. Trebuie să se gândească la viitor. Dar tu? A întrebat furios Tatiana. Marina zâmbea trist. Ei bine, sunt mii de fete ca mine în lume, iar el nu va obține o educație bună în orașul nostru, cel puțin nu una care să-l mulțumească pe tatăl său. Dar ce legătură are educația cu asta? A exclamat Tatiana. Tot ce ai nevoie este dragoste. Un cântăreț a spus această frază, dar am uitat cum îl cheamă. Pentru tatăl lui Pavel, cântăreții nu sunt autoritate, a spus Marina. Și nici pictori. Totuși, dorința de a picta a dispărut. Pentru prima dată în viața ei, Marina a abandonat dorința de a desena, nu voia nici măcar să se uite la șivopsele. Se părea că, odată cu plecarea lui Pavel, a pierdut capacitatea de a crea. Neștiind acum unde să se înscrie și ce să facă, Marina a mers cu prietena ei la facultatea de economie. Nu știu de ce am nevoie de asta, murmura Tatiana. Oricum, mă voi angaja în domeniul frumuseții. Dar părinții mei nu mă vor convinge. Au nevoie foarte mult ca eu să obțin o diplomă universitară. Ei bine, o vei agăța pe perete, ca pe un tablou, a spus Marina. Tatiana a ridicat din umeri. Da, poate doar pentru asta. Bine, cel puțin vom fi împreună, ne vom distra de minune. Îți promit. Să se distreze în primul an de studii nu a reușit Marina. Era prea deprimată din cauza plecării lui Pavel, iar acest eveniment a afectat-o mai mult decât se aștepta. Marina a urmat-o pe Tatiana la toate petrecerile și sărbătorile, a participat la evenimentele studențești, dar în același timp nu se simțea complet implicată în toate acestea, observa totul ca și cum ar fi fost din exterior. Mult mai mult decât distracția, studiul o ajuta. Când în viața ta apar atât de multe materii, una mai complicată decât cealaltă, e greu să te compătimești. În caz contrar, riști să te prăbușești și să pierzi bursa, iar Marina nu își putea permite asta. Tatăl ei nu câștiga atât de mult, iar sănătatea bunicii s-a deteriorat complet. În ceea ce privește obținerea de bani de buzunar, Marina putea conta doar pe sine. Asta era aceeași problemă. Se poate spune că situația ei era chiar mai rea, pentru că fata nu primea bursă și, în principiu, nu dorea să se străduiască pentru ea. Să te îngrodi în cărți pentru o nimica toată, a oftat ea. Nu, dacă tot pescuiești, atunci să fie peștele mare. Și unde te gândești să-l prinzi? A întrebat Marina. Păi, măcar în cafeneaua de lângă clădirea noastră. Ai văzut că se va deschide în curând pe Iaroslavskaya? Nu știu dacă e cofetărie sau plăcintărie, nici măcar nu m-am interesat. Dar au nevoie de chelneri. Anunțul e deja afișat. Și ce?
Te gândești să te angajezi acolo? Împreună cu tine? Te rog, Marina, hai să mergem împreună. Nu știu ce să-ți spun. Marina a murmurat confuză, iar asta a fost oarecum neașteptat. Ei bine, spune da, ai nevoie de bani, știu. Dar ce se va întâmpla cu studiile? Dacă asta e atât de important pentru tine, ia turele de seară și weekendurile, iar eu mă voi descurca cumva, a asigurat-o Tatiana. Bine, mă voi gândi. Nu înțeleg de ce ai nevoie de asta. Dar când va veni vremea, vei înțelege, i-a făcut cu ochiul Tatiana. După câteva zile de gândire asupra acestei oferte, Marina a fost de acord. Avea într-adevăr nevoie de bani nu doar pentru ea, ci și pentru bunica, căreia dorea să-i ofere ce e mai bun. De exemplu, să cumpere pastile bune și scumpe, nu un analog prost pe care îl recomanda în farmacie. Sau să-i facă un cadou de ziua tatălui. La început, lucrând în cafenea, Marina era foarte stânjenită. Studenții intrau adesea, erau printre ei și cunoscuți ai Marinei, dar toți se comportau bine și nu îi acordau atenție suplimentară. Pentru că toți știu că ești fata noastră bună, spunea Tatiana. Nu te vor deranja. Dar pe tine te deranjează? Tatiana a tăcut misterios. Marina nu știa dacă să se bucure de absența atenției excesive sau să se întristeze că o consideră o plictisitoare. Într-o seară ploioasă, asta s-a întâmplat în timpul anului ei de studii de anul 3, în sala cafenelei era pustie. Marina se uita absent pe fereastră și se gândea la tot și, în același timp, la nimic concret. Din nou, gândurile despre Pavel i-au venit în minte, dar le-a împins deoparte. Era suficient. A rămas în trecut. Apoi și-a amintit de sesiune, la care trebuia să se pregătească. S-a uitat cu o privire furtunoasă în jur, asigurându-se încă o dată că în sală nu era nimeni altcineva, și a scos de sub teșghea un manual, de ce să-și piardă timpul stând degeaba la teșghea, când putea să-l folosească. Studiul avea un singur dezavantaj. Marina se pierdea complet și nu observa ce se întâmplă în jur. Vocea care s-a auzit deasupra urechii ei a făcut-o pe Marina să sară și aproape să răstoarne pe jos ceștile curate. Bună ziua! Îmi pare rău că te deranjez din cauza unei fleacuri, dar pot să-mi fac un cafea? Marina a ridicat privirea și s-a întâlnit cu privirea zâmbitoare a ochilor verzi strălucitori. A reușit să se gândească atunci că, probabil, sunt lentile. Nu poate avea nimeni o nuanță atât de pură. Apoi s-a rușinat. Judecând după privirea zâmbitoare, tânărul o observase destul de mult timp înainte de a se adresa ei și, după exemplul colegilor ei, o consideră autocilară. Bună, a răspuns fata, grăbindu-se să-și ascundă manualul înapoi sub teșghea. Îmi pare rău. Examenele se apropie. M-am lăsat dusă. Planificare financiară, a dat din cap băiatul. Eu am dat examen pe tema asta anul trecut. Chiar am citit aceeași carte. Interesantă, de altfel. Am așteptat să văd cum se va termina epopeea. Bine, nu mai râde, a cerut Marina. Și așa mi-e stânjenitor. Dar tu studiezi la facultatea de economie? O întrebare puțin jignitoare, a observat băiatul. De ce? Ne-am întâlnit de 100 de ori la facultate. Eu sunt DJ la radio studențesc. Kuznetsov, Nicolae, nu m-ai uitat? Îmi amintesc, a dat din cap Marina, rușinată, abia acum realizând de ce fața băiatului se părea atât de familiară. Se întâlniseră într-adevăr de multe ori la facultate, dar Marina, plutesc în gândurile ei sau ocupată cu treburile, nu îi acordase atenție lui Nicolae. Nu l-ar fi observat nici mai departe. Dacă nu ar fi apărut el în cafenea și nu ar fi distrat-o de la lectură. Eu sunt Marina, a spus ea. Știu, a dat din cap Nicolae. Îți pot spune, de altfel, Nicolae. Nu-mi place formalitatea. Bine, a dat din cap Marina. Ce cafea vrei? Ceva mai dulce, ca să mă îmbăt și să uit, ca în copilărie. Și ce? S-a întâmplat ceva? A întrebat Marina. Nu era în obiceiul ei să se bage în sufletul cuiva și să-l întrebe. Pe expresia lui Nicolae în acel moment i s-a părut că era nefericit, chiar și zâmbetul lui părea mai tern. Da, m-am despărțit de o fată, a dat din cap el. Mai bine zis, ea m-a părăsit. De ce? Ei bine, a găsit pe cineva mai bogat. Un băiat cu părinți bogați, cu apartament. Marina a simțit milă pentru Nicolae. Nu își putea imagina cum cineva poate părăsi pe cineva, mai ales un băiat cu ochi atât de neobișnuiți și un zâmbet cald, pentru bani. Și cu mine s-a întâmplat aproape același lucru, a recunoscut Marina, surprinsă de ea însăși. Te-a părăsit băiatul pentru o fată bogată? Ei bine, aproape.
M-a lăsat ca să plece la Moscova și să se așeze bine acolo. Nicolae a dat din cap cu un aer filosofic. Atunci să facem 2 cafele. Fă-ți una pentru tine. De ce? S-a mirat Marina. Propun să bem pentru asta și să plângem unul în cămașa celuilalt, cum se spune. Mai ales că aici oricum nu e nimeni. Marina a vrut să obiecteze, să spună că nu poate bea cafea cu clienții, dar s-a gândit imediat că are dreptate. Nu erau alți vizitatori în sală. Șefa nu era nici ea în acea zi, iar bucătarii, care lucrau în bucătărie, nu-i păsa de ea. Profitând de absența muncii, probabil că povesteau povești și uitaseră de existența unei chelnerițe. Bine a dat din cap. Hai să bem cafea. Doar că eu, probabil, voi face ceva mai tare, nu dulce. Noaptea e încă înainte. Trebuie să învăț. Marina s-a apucat să prepare cafeaua, iar Nicolae o urmărea atent. Îți place această muncă? A întrebat el brusc. Marina a ridicat din umeri. Nu știu. Nu pot spune că am visat mereu să fiu chelneriță. Dar, cât timp sunt studentă, nu cred că voi avea ceva mai bun. Deci ai totuși ambiții, a zâmbit Nicolae. Dar nu vreau să devin director, nu e pentru mine. Nici măcar nu am vrut să mă înscriu la facultatea de economie. De fapt, în copilărie îmi plăcea să desenez, voiam să devin artistă. Și ce s-a întâmplat apoi? Ei bine, am realizat că toate acestea sunt prostii, a suspinat Marina. Dar nu era cazul să-i spună că Pavel i-a luat cu el inima, talentul și dorința de a lua vreodată pensula în mână. Nicolae a simțit reticența ei de a vorbi despre asta și a schimbat subiectul. Voiam să devin militar, dar părinții nu m-au lăsat, a spus el. Militar? Ce e așa de grozav? Un neputincios, nu? Nu asta am vrut să spun, doar când ai vorbit despre cărți, mi s-a părut că, în general, ți se potrivește ceva intelectual, nu doar o simplă paradă pe teren, a roșit Marina. De fapt, voia să spună că unui băiat cu ochi atât de uimitori nu-i se potrivește armata. În cel mai rău caz, ar trebui să devină actor, să joace în filme despre război. La un astfel de film vor merge toate fetele, chiar și Tatiana, care era foarte sceptică în legătură cu filmele de război. Asta am gândit și eu despre tine când te-am văzut cu cartea, a spus Nicolae. Dar nu poate fi ca visul acestei fete să fie chelneriță. Ușa cafenelei s-a deschis, iar în sală au intrat 2 fete, râzând și scuturând picăturile de apă din umbrele. Marina s-a retras de lângă Nicolae. Fata a realizat abia acum că stăteau prea aproape unul de celălalt. Nicolae a înțeles manevra ei și a zâmbit. A terminat cafeaua dintr-o dată și s-a îndreptat spre ieșire. Îți doresc succes la examen. Ne vom mai vedea. Marina l-a urmărit cu privirea și a salutat vizitatoarele. Credea naiv că întâlnirea cu Nicolae va fi un episod întâmplător în viața ei. Dar soarta a decis altceva. Marina l-a întâlnit din nou după câteva ore, când a ieșit din cafenea. Îți închei ziua de muncă cam târziu, a observat el, apropiindu-se de Marina când ea închidea ușa. Fata a tresărit, s-a retras și a fost pe punctul de a cădea de surpriză de pe trepte. Nicolae a adoptat o expresie de căință pe față. Te-am speriat. Îmi pare rău. Nimic, doar că eram în gândurile mele, nu mă așteptam să fie cineva aici. E atât de întuneric. Ei bine, și eu mă gândeam la același lucru, a dat din cap Nicolae. E periculos să umbli atât de târziu. Cine știe cine ar fi putut veni în locul meu? Nu s-a comis nicio crimă în aceste locuri, a observat Marina. Dar ai putea fi prima. Hai să te duc. Abia acum Marina a observat că pe parcare era o singură mașină. Probabil că era mașina lui Nicolae. Rușinată de această presupunere, Marina a încercat să refuze. Nu e nevoie. Voi merge cu autobuzul. Și te vei uda. Uite ce ploaie. Hai să mergem. Și nu te teme. Te voi aduce exact la adresă. Nu vom devia. Dar eu nu mă tem, a spus Marina și a mers cu el. A refuza era într-adevăr stupid, iar ea nu dorea să pară o fricoasă în fața băiatului. Nicolae a dus-o la mașină, a deschis cu eleganță ușa. În interior mirosea odorizant de cameră și era foarte curat. Acest lucru îl diferenția de alți băieți din facultate și, de fapt, de tatăl Marinei. La ei în mașini era haos. Ne punem centurile și îmi dai adresa, a ordonat vesel Nicolae. Marina i-a spus strada și numărul, iar mașina a pornit. Marina, căutând disperată despre ce să vorbească, a început să-l întrebe pe Nicolae despre hobby-urile lui. De ce ai vrut să lucrezi la radio? A întrebat ea. Ei bine,
Probabil pentru că am visat din copilărie să devin superstar, să-mi las părul lung, ca un rocker, să am o mulțime de fani. Și ai făcut ceva pentru a atinge asta? A întrebat Marina. Nicolae a dat din cap. Nu. Dar de ce? Oamenii buni mi-au explicat că nu am nici talent, nici voce, și apoi am realizat că e adevărat. M-am înregistrat pe un dictafon și m-am ascultat. Cu astfel de melodii doar sperii oamenii. Dar la facultate am devenit DJ. Acolo nu ai nevoie de un auz perfect, trebuie doar să știi să glumești. Așa, în timp ce vorbeau, au ajuns fără să-și dea seama la casa Marinei. A ieșit din mașină, iar Nicolae a urmat-o. Te conduc până la intrare, a spus el. Poate că acolo se ascunde cineva. Îți închipui că peste tot sunt maniaci, a zâmbit Marina. Nu peste tot. Dar, judecând după rapoartele criminale, acum sunt o mulțime. Trebuie doar să-i prindem. De ce nu ar putea acel tip să fie un bandit? Totul este posibil. Uite, un bețiv zace acolo. Dar nu e bețiv, a exclamat Marina. E tatăl meu. S-a apropiat de figura întunecată întinsă lângă intrare. Din cauza becului ars de la felinar, fata nu a observat imediat că acolo se află cineva. Tată, ce s-a întâmplat cu tine? Tatăl ei era inconștient, iar capul ei era plin de sânge. S-a lovit când a căzut, a spus Nicolae cu o față sumbră, apoi s-a trezit și a spus că ce gândim, trebuie să chemăm ambulanța, nu știi de unde se poate suna. La mătușa Liuda din apartamentul de la parter este telefon, a spus Marina, te rog, bate la ea. Doar că e frică de propria umbră, poate că nu va deschide. Nicolae nu asculta, a alergat înăuntru. Nu se știe cum a convins-o pe vecina fricoasă, dar după 5 minute a ieșit din clădire și i-a dat din cap Marinei. E în regulă. Vor veni în curând. Marina își strângea tatăl în brațe și plângea. Ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat cu el? Tatăl ei a fost întotdeauna atât de sănătos. Nu a băut, a precizat Nicolae. Nici măcar cu ocazia sărbătorilor. Ambulanța a sosit după un sfert de oră. Tatăl Marinei a fost dus la spital și a fost diagnosticat cu infarct. Din păcate, nu a reușit să fie salvat. Fata s-a învinovățit mai târziu că nu s-a întors mai devreme de la muncă, că s-a angajat, când ar fi putut să stea acasă cu tatăl și bunica. Atunci l-ai fi găsit pe tatăl tău și mai târziu, a spus Tatiana, pentru că ai fi stat cu cărțile tale și nu ai fi bănuit ce se întâmplă în curte. Nu a renunțat la muncă în cafenea, pentru că nevoia de bani a crescut odată cu moartea tatălui. Dar acum s-au schimbat câteva lucruri. Nicolae venea la ea în fiecare seară, îi alina singurătatea când în sală nu era nimeni. Apoi o ducea acasă. Și în curând acest lucru a devenit o obișnuință pentru amândoi, iar după un an s-au căsătorit. De atunci au trecut 20 de ani. Privind fotografiile vechi de nuntă, Marina nu putea scăpa de gândul că fata zâmbitoare din rochia albă nu era ea, ci altcineva. De asemenea, Marina nu își putea aminti ce o făcea atât de fericită în acea zi. Oare era doar faptul că se căsătorește, sau ce simțea pentru Nicolae, îl iubea sau nu? A-și aminti asta era și mai greu. Marina a preferat să nu-și mai umple capul cu astfel de gânduri. A pus fotografiile în dulap, pentru că asta era ceea ce nu-i plăcea la curățenia generală. Asta pentru că în timpul lor întotdeauna găsești astfel de lucruri care amintesc de relicve din muzeu, și uneori foarte periculoase. Pot trezi amintiri despre care mai bine să nu te gândești. Acum, după 20 de ani, Marina trebuia să recunoască măcar pentru ea însăși că căsătoria lor nu a fost fericită. Primele câteva ani au trăit bine, cât se poate. După tată, Marina a pierdut și bunica, iar prezența lui Nicolae a ajutat-o să facă față acestei pierderi, iar apoi Marina a realizat că a făcut o greșeală de la început, încă de când s-a înscris la facultatea de economie, trădându-și propriul vis de a desena. Da, poate că i-ar fi fost greu, poate că nimeni nu ar fi aflat de ea, iar toate desenele ei s-ar fi redus la schițe cu creionul în caiet, dar măcar ar fi încercat, ar fi făcut ceva pentru a înțelege dacă avea talent sau nu. De parcă studiul finanțelor i-ar fi adus bucurie. Marina a învățat bine, dar, totuși, a urât toate aceste cifre. Nu voia să-și dedice viața calculelor unor procente, termenilor uscați și legilor, toate acestea o deranjau. După terminarea institutului, Marina a lucrat o vreme la bancă, apoi a schimbat câteva firme, încercând să se mențină măcar pe postul de manager, și, în cele din urmă, a devenit secretară. A plecat de la ultimul ei loc de muncă când au apărut problemele de sănătate. Ea și Nicolae nu au avut copii, oricât a încercat Marina să se trateze. Apoi problemele au devenit mai serioase, iar discuția a început să se axeze pe viața și sănătatea ei, nu pe nașterea unui copil.
La muncă, atitudinea față de absențele frecvente ale Marinei era destul de iritată, așa că a fost nevoită să demisioneze. Nicolae, care se simțea în domeniul financiar ca peștele în apă, deja ocupa un post bun la fabrică și i-a spus soției: "Atunci stai acasă, eu ne voi întreține. Oricum e clar de mult că cifrele nu sunt pentru tine." În vocea soțului, când a rostit aceste cuvinte, s-a auzit o iritare greu de ascuns. În adâncul sufletului, Marina bănuia că l-a plictisit pe Nicolae de mult, dar el nu îndrăznea să-i spună, trăind alături de ea din obișnuință, ca un vecin. Marina se temea de ziua în care Nicolae îi va spune că pleacă și cu toate forțele încerca să amâne acel moment, dar ce putea face? Cum putea influența soțul? Privirea Marinei a căzut accidental pe oglinda de perete, prăfuită, trebuia să fie ștersă. Apoi s-a uitat la reflecția ei, fața unei femei obosite de vârstă medie, cu ochii stinși și pielea palidă. A atins și părul ei, care era tot așa tern, deșcurat, nu putea fi acuzată de neglijență. Dar care era problema? Poate că totul se datora sănătății slabe? Sau era bolnavă sufletește, de binecunoscuta melancolie rusă, de care nu există leac? În seara precedentă, Marina a făcut o nouă încercare timidă de apropiere. L-a invitat pe Nicolae la teatru, inventând o poveste despre faptul că biletele au fost cumpărate de Tatiana. I-a fost frică că, dacă va dezvălui că a cumpărat biletele din propriul buzunar, soțul o va acuza și de risipă. Nimic nu a ieșit. Nicolae juca un joc pe computer, obișnuit să-și acopere ocupația cu afaceri urgente. Credea naiv că Marina nu bănuiește nimic. La apariția ei, a închis jocul și a vorbit cu o iritare greu de ascuns. Era evident că nu putea aștepta să plece. Ce teatru mai era aici? Poate ar trebui să ne despărțim? A întrebat Marina reflecția ei. Reflecția nu i-a răspuns nimic. Expresia feței a devenit speriată. Fata din oglindă semăna. Se temea să rămână singură. O priveliște jalnică. Și totuși, ce să facă cu biletele la teatru? Nu le mai putea returna. Trebuia să facă asta mai devreme. Și nu voia să meargă la teatru singură. Iar Tatiana, într-adevăr, era ocupată, plecase cu familia în vacanță. Marina a reflectat câteva momente, apoi a avut o idee. A ieșit în hol, a bătut la ușa vecină. "Cine e acolo?" O bătrână, a cărei voce s-a auzit după o întreagă minută. Marina știa că vecina are dificultăți în a se deplasa, dar nu putea renunța la decizia ei. "Antonina Stepanovna, sunt eu, Marina. Te rog, deschide." Bătăile la acea ușă îi provocau încă Marinei o durere sufletească, chiar dacă era una fantomatică. Cândva, aici a locuit Pavel cu tatăl său, apoi tatăl său a murit, iar despre Pavel nu s-a mai auzit nimic. Se spunea că a venit la înmormântare, dar Marina nu știa asta cu siguranță. Nu a mers la cimitir. Încă câțiva ani, apartamentul a stat gol, până când l-au cumpărat niște oameni pentru a-și muta bunica aici. Poate că bătrâna le dădea bătăi de cap, deși Marina nu înțelegea sincer cum ar putea fi asta. Antonina Stepanovna, la cei 75 de ani, era o femeie optimistă, destul de energică și vioaie. Dacă nu ar fi avut genunchii bolnavi, probabil că ar fi mers în drumeții. Aceasta era pasiunea ei din tinerețe. Odată devenită gospodină, Marina a pierdut majoritatea cunoscuților și adesea mergea la vecină doar pentru a sta de vorbă, a bea o cană de ceai. Probabil că așa începe bătrânețea. Alte pasiuni pur și simplu dispar, fără a lăsa urme. Antonina Stepanovna a spus: "Voiam să-ți propun, hai să mergem împreună la teatru." "La teatru?" Femeia a zâmbit visător. "Oh, Marina, dacă ai ști ce nostalgie îmi provoacă acest cuvânt. Am fost la teatru ultima dată acum 20 de ani, când încă era viu Iura al meu. Mergeam la ceai. Eu, probabil, am fost acolo cam la fel de mult timp." Marina a zâmbit nervos. "Astăzi mă duc și eu." "Deci, vii cu mine?" "Dar cum rămâne cu Nicolae?" "Nicolae are treabă. Nu poate." Antonina Stepanovna a coborât privirea și a suspinat. "Da, aș merge cu plăcere, Marina, dar biletele sunt acum scumpe." "Unde să merg?" "Nicolae va plăti tot." A asigurat-o Marina cu bucurie, iar în sinea ei a observat că cuvântul "va plăti" a sunat oarecum ambigu. "Ei bine, dacă e așa, mulțumesc lui, desigur. Și atunci îți voi da niște murături, ca să ai măcar ceva. Știi, castraveții mei sunt delicioși." Marina a dat din cap. "Știu." "Îți mulțumesc. Atunci mă voi pregăti. La 5 voi veni să te iau. Și nu te îngrijora pentru picioare. Vom ajunge la teatru cu taxiul.
confortabil. Invitând-o pe vecină, Marina a simțit niște sentimente ciudate pe care aproape că le uitase. O senzație de libertate, de rebeliune, ca și cum în sfârșit a făcut ceva pe cont propriu, ceva ce dorea de mult. De fapt, de ce să nu o ia cu ea pe vecină? Dacă lui Nicolae îi place atât de mult să lucreze, atunci, te rog, dar nu trebuie să piardă biletul. Mai ales că pentru ele au fost cheltuiți bani, care, conform propriilor cuvinte ale lui Nicolae, au fost câștigați cu mare dificultate. Marina a deschis dulapul și s-a gândit. Nu mai fusese la evenimente culturale de mult timp, încât aproape că uitase cum să se îmbrace pentru ele. Avea nevoie de o rochie frumoasă, dar oare se potrivește ceva din vechiul ei garderob? Sau poate că nu se mai poartă? A ezitat câteva momente, apoi a sunat-o pe Tatiana. Nu era foarte frumos să-și distragă prietena de la vacanță, dar Marina nu mai avea pe cine să se adreseze. Mai ales că pentru Tatiana întotdeauna era o plăcere să facă astfel de probe. Astfel, liniștindu-se, Marina a pus telefonul la ureche, iar după câteva tonuri, Tatiana a răspuns. "Salut!" a exclamat ea cu bucurie. "Bine că ai sunat! Aici mor de plictiseală." "De plictiseală?" s-a mirat Marina. "Ești în vacanță." "Eu da, dar soțul meu a reușit să se îmbolnăvească de ceva la cafenea și se odihnește de 2 zile. Iar eu, ca o soție devotată, am trecut prin atâtea niveluri în Tetris încât nu le mai pot număra, iar copiii se distrează cu animatorii, așa că mi-ai lipsit foarte mult. Îmi pare rău că nu pot să stau de vorbă cu tine față în față." "Mulțumesc!" "Mai liniștit," a zâmbit Marina. "Mă gândeam dacă să te sun sau nu." "Da, desigur, sună-mă chiar și noaptea." "Ce s-a întâmplat?" "Păi, mă pregătesc să merg la teatru, dar nu știu ce să îmbrac." "Mă ajuți?" "La teatru?" a exclamat Tatiana. "În sfârșit! Mă temeam că acolo te vei strica cu oale." "Bineînțeles că te ajut." "Așadar, din ce să alegem?" "Așteaptă. Acum trec pe video și îți arăt ce am." Marina a aprins lampa pentru a face camera mai luminoasă, a deschis ușa dulapului cât mai mult și a îndreptat camera spre el. "Eu aleg între această rochie albastră și cea neagră. Mai am și un costum cu pantaloni." "Costumul cu pantaloni îl eliminăm imediat, nu trebuie să-l mai arăți," s-a încruntat Tatiana. "Tu mergi la o întâlnire, nu te angajezi la muncă." "La o întâlnire?" Cu o bunică de 75 de ani, aproape că a spus Marina, dar a tăcut pentru a nu o întrista pe prietenă. Fața Tatianei părea atât de concentrată, ca și cum ar fi rezolvat cea mai importantă problemă din viața ei. Dacă greșește, întreaga lume se va prăbuși. Marina ar fi sărutat-o pe prietenă dacă ar fi putut. Cine altcineva se îngrijea atât de mult de ea? De când nu a mai fost tatăl și bunica, iar Nicolae s-a dedicat complet muncii, nimănui pe această planetă nu-i păsa de viața ei. "Negru," a spus Tatiana, gânditoare. "Desigur, o rochie neagră mică este întotdeauna la modă, dar... Scuză-mă, Marina, mi se pare că această culoare te îmbătrânește." "Da?" Marina s-a uitat din nou la reflecția ei. "Da. Probabil că ai dreptate. Nu mai sunt aceeași ca înainte." "Da, doar că privirea ta este obosită. Trebuie să faci ceva în legătură cu asta, iar o ieșire la teatru este o soluție bună. Mă bucur că ai decis să mergi." "Și ce?" Acest insensibil Nicolae a început în sfârșit să acționeze. "De fapt, eu am cumpărat biletele." Marina a decis să-i mărturisească prietenei măcar acest lucru. "Da? Ei bine, cu caracterul lui Nicolae merită să te bucuri că a fost de acord să meargă cu tine." "Așa, arată-mi rochia albastră. Este aceea în care ai fost la ziua mea?" "Asta e ceea ce trebuie. Îmi amintesc cum culoarea ei îți sublinia ochii. Erai irezistibilă în ea." "Mulțumesc," a zâmbit Marina, "dar cred că cuvântul cheie din fraza ta este era." "Da, și acum ești frumoasă, dar trebuie să te machiezi puțin, să ascunzi aceste umbre de sub ochi. Și, Marina, te rog, zâmbește mai des." "Voi încerca," a dat din cap Marina. "Te iubesc, Tatiana, și-ți mulțumesc pentru tot." "Oprește-te," a făcut prietena cu mâna, "altfel plângi. Mai bine pregătește-te cum trebuie și fii în seara asta o adevărată regina frumuseții, deși ești deja regină, doar că ai uitat asta." Apelul prietenei a ajutat-o pe Marina mult mai mult decât se aștepta. Tatiana nu doar că a ajutat-o să aleagă o rochie, dar i-a și redat încrederea în sine, care părea că a fost pierdută de mult. Asta a avut o valoare mare. La 5, Marina era deja pregătită. Nu a exagerat cu machiajul, doar și-a conturat ușor ochii și și-a vopsit buzele.
Dar diferența între Marina de dimineață și cea pe care o vedea acum în oglindă era pur și simplu izbitoare. Marina a realizat că din nou îi place de ea, ca și cum ar fi scăpat de 10 ani după conversația cu prietena. Antonina Stepanovna, ești gata? Vin imediat. Marina, acum vin. Când vecina a apărut pe casa scării, Marina a dat din mâini de uimire. Nu era singura care s-a transformat în aceste ore. Antonina Stepanovna s-a străduit și ea. Dintr-o bunică în halat colorat s-a transformat într-o femeie cu un aspect inteligent. Chiar și buclele și le-a făcut. Antonina Stepanovna, dar ai întinerit. M-am străduit. Marina, m-am străduit. Vor fi cavaleri. De mult nu am ieșit în lume. Trebuie să mă arăt. Marina, căreia i-a plăcut atitudinea ei combativă, a dat din cap. Atunci să mergem și să ne arătăm. Taxiul ne așteaptă. Marina nici nu știa cât de mult îi lipsea tot acest lucru. Foierele teatrale, mulțimea veselă, muzica. Tatiana avea dreptate când o certa pentru că s-a transformat în gospodină. Acea versiune a Marinei nu era interesantă pentru ea însăși. Cea de acum pur și simplu o intrigă. Marina nici nu știa ce să aștepte de la străina din oglindă, care strălucea jucăuș cu ochii ei. Locurile noastre sunt în rândul din dreapta, a spus Marina. Antonina Stepanovna a zâmbit aprobator. Ce înseamnă asta? Am luat ochelarii degeaba? Ei bine, mulțumesc, Marina, mi-ai dat încă 20 de ani. Aceste ochelari mă îmbătrânesc. S-au așezat pe locurile lor. Cortina s-a ridicat, spectacolul a început. Marina s-a prins că nu mai urmărește acțiunea, ci pur și simplu se bucură de atmosfera din jur. S-a bucurat chiar că Nicolae nu a venit cu ea. Cu siguranță nu ar fi simțit aceeași bucurie copilărească, mai degrabă s-ar fi încruntat, s-ar fi uitat la ceas și nu s-ar fi bucurat, iar ei i-ar fi stricat dispoziția. Poate că, într-adevăr, nu trebuie să salvezi o persoană dacă ea nu vrea. Apoi Marina a simțit o privire. Această senzație era aproape fizică. Cineva o privea, fără să se dezlipească. A rezistat mult timp, încercând să nu se miște, dar apoi nu a mai putut și s-a întors pentru a se întâlni cu privirea. Șocul a fost atât de puternic încât Marina a uitat de regulile de tăcere din teatru și a oftat. Pavel? Cineva din public a șoptit la ea. Chiar și Antonina Stepanovna s-a mirat și a șoptit. Ce ai, Marina? Mai încet. Marina s-a forțat să se întoarcă, dar inima ei bătea încet în piept. Acea față nu putea fi o iluzie, nu putea să-i apară așa, după atâția ani. Dar ce ar putea face Pavel în teatrul provincial și în aceeași seară în care a venit și ea? El, cu siguranță, acum este în Moscova. A devenit director de fabrici, palate, vaporase, așa cum visa tatăl său. Și a uitat de orașul în care s-a născut. Voia să se întoarcă din nou, să se verifice, dar Marina nu a riscat să o facă. Se temea nu de iritarea spectatorilor, ci de dezamăgire. Dar dacă nu este Pavel, ci doar un străin care îi seamănă? Și dacă totuși este Pavel? Nici nu se știe care variantă este mai înfricoșătoare. A fost foarte greu să stea liniștită. În plus, Marina avea impresia că străinul continuă să o privească. Această senzație era aproape insuportabilă, dar, din fericire, în curând a început pauza. Actorii nu apucaseră să părăsească scena când Marina era deja la ieșirea din sală. S-a bucurat că nu a purtat pantofi cu toc înalt. Cu siguranță ar fi căzut în ei. Din spate s-au auzit pași. Marina nu s-a înșelat. Acea voce îi era familiară. Marina o auzise în vise. Vocea care spunea că nu vor fi împreună. S-a întors încet. Pavel se îndrepta spre ea. Pe fața lui se putea citi aceeași șoc ca și pe a ei. Ești tot tu, a spus el. Dar, probabil, ar trebui să spun același lucru, a fost de acord Marina. Din emoție, vocea ei a sunat puțin mai aspră decât și-ar fi dorit. Pavel, spre surprinderea ei, s-a rușinat. Poate că am ieșit la bufet, să vorbim? Într-adevăr, îi deranjau pe ceilalți spectatori, stând în mijlocul drumului. Marina a dat din cap. Să mergem. A aruncat o privire către Antonina Stepanovna, dar aceasta a făcut un gest prietenos cu mâna. Nu se știe cum a perceput bătrâna această întâlnire, dar nu era șocată. Marina mergea alături de Pavel și îl privea pe furș. Se părea că în anii în care nu s-au văzut, prietenul ei din școală a crescut și mai mult în înălțime, s-a îngroșat la umeri, pur și simplu un adevărat uriaș, iar fața era tot atât de bună, doar că avea riduri pe frunte. Se pare că viața nu l-a răsfățat. Îmi place atmosfera bufetelor, a zâmbit Pavel,
când s-au așezat la coadă. Îmi amintește de școală. Dar acolo nu erau cafenele, a spus Marina. Dar erau plăcinte. Vrei să-ți cumpăr un beliș? Și Marina a râs, surprinzător pentru ea. Cu o oră în urmă, se considera o doamnă serioasă, o frumusețe, aproape o lady și acum stătea la coadă pentru belișuri. Își amintea de anii de școală, de care dorea să uite. De ce nu? A dat din cap, când altădată voi ajunge într-un loc similar. Pavel plătea, iar Marina se gândea cu cine a venit el acolo. Dacă cu soția, de ce a lăsat-o atât de ușor, sau totuși era singur? Dar de ce te preocupă asta? S-a certat Marina. Pavel s-a întors. I-a întins un beliș și un pahar cu cafea. Cappuccino, a spus el. Sper că bei așa? În ultimii câțiva ani, am băut doar cafea instant din borcan, a murmurat Marina, dar oricum, mulțumesc. S-au retras la una dintre mese și au început să mănânce. Spre surprinderea Marinei, tăcerea dintre ei nu părea deloc stânjenitoare. Se părea că au rămas buni prieteni, s-au despărțit liniștit și pașnic, nu acum 20 de ani, ci foarte recent. Ce faci aici? A întrebat Marina, temându-se că pauza se va termina și nu vor apuca să-și spună niciun cuvânt. Am venit să văd spectacolul. Nu, mă refer la faptul că nu ești în teatru, ci în oraș. Nu locuiești în Moscova? Pavel a dat din cap. Nu, a plecat de acolo imediat după terminarea institutului. Tatăl a murit și m-am întors aici. Ce? Moscova nu ți-a plăcut? Da, se pare că așa este. Pentru a trăi în capitală, ai nevoie de un caracter mai combativ. Iar eu nu am avut niciodată așa ceva. Dar nu pare că te descurci, a spus Marina. Nu se pricepea prea bine la prețuri, dar costumul pe care îl purta Pavel era evident că nu era de pe piață, iar ceasul de pe mână era scump. Nicolae s-a uitat la astfel de lucruri cu câțiva ani în urmă, până a realizat că astfel de accesorii se potrivesc mai mult șefilor, nu unei persoane pentru care costul lor este echivalent cu jumătate din salariu. Dar în provincie e mai ușor să te angajezi, a observat Pavel. Marina a ridicat din umeri. Ei bine, cum vrei. Mulți ar discuta cu tine, dar eu nu voi face asta. Și bine faci, a fost de acord Pavel. Nu ne-am întâlnit pentru a vorbi despre muncă. Atunci pentru ce? Ei bine, nu știu. Hai să discutăm despre ceva mai plăcut. De exemplu, arată-mi picturile tale. Dar eu nu pictez, a răspuns Marina sec. Pavel a fost surprins de răspunsul ei. De când nu? Ei bine, din școală. Nu am inspirație. Pavel a tăcut puțin și a spus încet. Și păcat, de altfel, eu încă păstrez desenele tale. Ce desene? Ei bine, cel în care m-ai desenat pe mine și pe Tatiana, ai promis că te vei desena acolo, dar mai târziu ai uitat despre asta. Marina chiar nu-și amintea de acel moment. De când Pavel a plecat din oraș, a încercat cu toate forțele să-l uite și cu atât mai puțin să se gândească la un desen neterminat. Îți voi arăta mai târziu, a spus Pavel. Poate că te va inspira să încet din nou să pictezi? Nu, asta nu este posibil, voia să-i răspundă Marina, dar nu a făcut-o. Atunci ar fi trebuit să-i povestească și despre restul, iar ea nu dorea să se deschidă. Totuși, a scăpa de Pavel s-a dovedit a fi nu atât de simplu. Și unde lucrezi acum? S-a interesat el și ca ce? Lucrez ca bucătăreasă și menajeră acasă, a spus Marina. Și nu-ți place să fii gospodină? A întrebat Pavel cu prudență. Când te-am văzut prima dată în sală, am crezut că ești fericită, dar acum mă îndoiesc de asta. Trăiesc ca toți ceilalți. A spus Marina, plictisită. De ce ai venit singur? Soția ta nu iubește spectacolele? Soția mea m-a părăsit acum 10 ani. Nu am idee unde este acum și ce îi place. Răspunzând astfel, Pavel nu părea deloc supărat. Se părea că s-a împăcat de mult cu divorțul și nu era dor de soția lui. Apropo, unde locuiești acum? S-a interesat Marina, încercând să schimbe subiectul. De ce ai vândut apartamentul în care te-ai născut și ai crescut? Nu-ți pare rău de amintirile din copilărie? Da, în copilăria mea au fost puține lucruri pe care aș fi vrut să le păstrez, a spus Pavel, și prefer să locuiesc la țară, mai aproape de natură. Rațional, a fost de acord Marina, dar totuși mi se pare că ascunzi ceva. Dar doar puțin. Știam că locuiești în acea casă cu soțul tău și am decis că prezența mea în spatele zidului va fi nepotrivită. Marina s-a uitat la el cu uimire. De ce? Spre surprinderea ei, Pavel, atât de impunător și încrezător în sine, s-a rușinat. Ei bine, atunci, în școală, eram îndrăgostit de tine și m-am gândit,
Povestea asta a fost de mult, a zâmbit Marina. Am uitat-o. Spre deosebire de cazul cu desenul, de data aceasta Marina mințea. Nu a uitat de seara de absolvire și de cum Pavel i-a spus cuvintele de rămas bun, lăsând-o pe Napolian în pădure. Nu trecea o săptămână fără să-și amintească de asta. Uneori îl urăște pe Pavel, alteori simțea regret că din dragostea lor adolescentină nu a ieșit nimic. Și acum Pavel era aproape, iar ea nu avea ce să-i spună. Ca și cum acea dragoste ar fi fost într-adevăr o iluzie. Marina și-a pus mâna pe piept și a făcut o grimasă. Asta nu era așa. Îi părea rău de acea eșec și simțea durerea unei iubiri pierdute. Spectatorii au început să se întoarcă în sală. Marina a dat din cap lui Pavel. Să mergem, altfel întârziem. De data aceasta, Marina nu voia să meargă alături de el, dorea să-și accelereze pasul și să se îndepărteze de Pavel. Acesta, ca și cum ar fi înțeles sentimentele ei, s-a retras puțin. Când Marina s-a întors la locul ei, Antonina Stepanovna, strălucind de veselie, a întrebat: "Ce, ești cunoscut?" "Da, fost coleg de clasă." "Ce impunător! Se vede că a reușit în viață." "Așa este. A locuit înainte în apartamentul tău." "De ceva anume?" i-a spus Marina. "Am fost vecin cu Pavel." "Ce spui? Interesant." Antonina Stepanovna s-a întors și l-a privit cu interes pe Pavel, iar el avea o față bună. "Ar fi bine ca voi doi să continuați să comunicați." "Antonina Stepanovna, eu sunt căsătorită." "Ei bine, și ce?" Bătrâna a clipit naiv. "M-am referit la o prietenie." Marina a simțit din nou privirea lui Pavel, dar acum nu o mai deranja, ca înainte. A reușit chiar să se cufunde în subiectul spectacolului și să aprecieze jocul actorilor, a aplaudat politicos la final.